și aseară, așa că o să încerc să fiu la fel de incisivă. Dacă aseară criticam ce se întâmplă cu Ștefan, astăzi o să încerc să vă spun puțin din puținul pe care l-am cunoscut și eu. Ștefan a împlinit 18 ani pe 24 ianuarie. Adică nu numai că a făcut Crăciunul în spital, nu numai că a făcut Revelionul în spital, dar a făcut și majoratul în spital. Și cred că mulți dintre voi sunteți tineri și v-aș întreba cum v-ați petrecut când ați făcut 18 ani. Cu siguranță nu pe patul de spital, așa cum a făcut Ștefan. A fost până la 18 ani. Ai fost până, dar el e ceva mai grav, ce-i drept, nu doar o sticlă până taie. Așa cum știți cei mai mulți dintre voi, Ștefan e diagnosticat cu cancer osos. A fost operat. Prin bunăvoința unor oameni am reușit să strângem 16.000 de euro. Ei bine, acum mai avem nevoie de încă 12.000. Știu, dacă ar fi să vă gândiți, ar zice, dom'le, cât pot eu din ăștia 12.000? Și v-aș spune că și cei 16.000 s-au strâns puțin câte puțin. 10 lei, 50 de lei și așa am reușit să facem 16.000 și Ștefan a fost operat. În momentul ăsta, pentru oricine ar avea curiozitatea să se intereseze, Ștefan este internat la Spitalul Marie Curie. Urmează 8 cure de citostatice, fiecare cură costă 60 de milioane. Așa că o să rog pe Andrei să-mi dea acea cutie. Cam asta ar fi cutia. Mie mi-ar plăcea să fie prea mică și să fim nevoiți să o descărcăm ca să o umpleți din nou, dar asta depinde doar de dumneavoastră. Rugămintea mea este, pe lângă consumația pe care o faceți în această seară, să treceți pe la cutiuță. Știți, 5 lei, 10 lei, nu-i observați cu siguranță. Un pachet de țigări, un suc, nu contează pentru dumneavoastră, dar pentru Ștefan, cu siguranță înseamnă foarte mult. Aș vrea să mulțumesc copiilor care au organizat ce se întâmplă seara asta aici. Nu mi-am imaginat că mai există tineri care se uită la televizor și rămân impresionați de un caz. Ștefan este ca ei, e apropiat de vârsta lor. Prin bunăvoință